Am onoarea să vă salut, sunt Victor Preda și vă mulțumesc pentru faptul că urmăriți actualitatea live. Invitatul meu de astăzi, domnul senator USR Aurel Oprinoiu. Bună ziua, domnule senator, Bună vă mulțumesc ziua. pentru prezența în emisiune. Mulțumesc pentru invitație. Domnule senator, sunteți și vicepreședinte al Comisiei de Mediu din cadrul Senatului României. Da. Domnule senator, din această poziție, ați fost și președinte al acestei comisii, sunteți un om, nu cred că greșesc dacă spun, dedicat acestor probleme legate de mediu. Din această poziție, prin prisma activității dumneavoastră anterioare, în fruntea acestei comisii, la conducerea acestei comisii, vă rog să vorbim un pic despre criza apei din județul Prahova. 100.000 de oameni care nu au avut acces la apă potabilă timp de 2 săptămâni. Cu siguranță aveți o altă perspectivă decât mine, de exemplu, care am urmărit derularea evenimentelor, am văzut succesiunea de declarații, de cereri de demisie, de demiteri, cum s-a văzut de la dumneavoastră din această poziție politică, putem spune? Da, nu cred că am altă perspectivă față de cea pe care o au cetățenii care nu au putut să se spele, care au avut o viață de calvar în această perioadă. Într-adevăr, eu am avut mai multe informații și cumva eu începusem deja din vară să studiez puțin problema apei în Prahova, doar că am studiat-o doar prin prisma prețului, neștiind efectiv ce se întâmplă din punct de vedere tehnic la barajul Paltinu. Atunci, undeva în luna august, am aflat de existența acestei companii, SSZ, Exploatare Sistem Zonal Prahova. Atunci am descoperit că noi suntem singurul județ din țară care are o asemenea căpușă, pentru că de ce să nu spunem, asta este această companie. Este o companie înființată ca un intermediar între apele române și Hidroprahova. Atunci am care aflat încasează niște bani frumoși, care are funcții de directori, directori adjuncți. Am studiat puțin această companie, am văzut că această companie a fost înființată chiar în perioada în care președintele de atunci, Traian Băsescu, spunea și povestea despre băieții deștepți din energie. Această companie se ocupă și cu comercializarea energiei electrice și cumva a rămas ca o societate, hai să nu-i mai spunem căpușă, deși asta, în opinia mea, așa o putem numi pe această societate, Exploatare Sistem Zonal, în care sunt transpartinic, pentru că am descoperit acolo oameni din toate partidele. Întâmplător, președintele Consiliului de Administrație este Sorin Banciu, o persoană pe care o cunosc și cu care am colaborat destul de mult și foarte bine, fiind secretar de stat pe timpul lui Tanțoș Barna, se ocupa de păduri, eu fiind în zona de păduri am colaborat destul de mult cu el. L-am sunat în luna septembrie, am discutat despre această companie, repet, discutam din considerent de preț. Nu știam tehnic ce să se întâmple, pe mine mă interesa ca tariful. Cetățenii din Prahova să plătească mai puțin la apă, pentru că avem un rușinos loc întâi în țară, dacă luăm în calcul și prețul cumulat cu canalizarea. Da, din ce am înțeles, ca să facem o paranteză, din ce am înțeles, o parte din responsabilitatea acestui tarif extrem de ridicat, putem spune că aparține și, nu că spun eu, așa spun specialiștii, provine și din zona aceasta a ESZ, Exploatare Sistem Zonal. Fiind acest interpus, se mai adaugă niște bani la tariful Evident, final. Această companie are un consiliu de administrație, această companie are o groază de directori și sunt foarte puțini oameni efectiv care muncesc și care tratează apa și fac. În primul rând ar trebui să existe. În primul rând ar trebui să existe, exact. După ce am discutat, evident că președintele Consiliului de Administrație a apărat această companie și au spus nu, ei sunt corecți, ei fac treaba foarte bine, Hidroprahova, ei sunt de vină pentru prețul ridicat din Prahova și pentru calitatea proastă, de fapt, pe care o are apa în comunele unde sunt distribuite de Hidroprahova.
Am discutat la Consiliul Județean, unde trebuie să recunosc că am găsit deschidere din partea domnului președinte al Consiliului Județean, urmând ca domnul președinte să facă o analiză și să vedem dacă reușim cumva să desființăm această companie căpușă, cetățenii cu câți bani, cu câți lei mai puțin vor avea pe metru cub de apă. Dacă dispare această companie din schemă, atunci tariful, prețul la care va cumpăra Hidroprahova apa va fi ceva mai mic și atunci putem spera că și tariful plătit de populație va fi mai mic. Da. Ceea ce mai trebuie adăugat, domnule senator, e faptul că ESZ, Exploatare Sistem Zonal, este o companie a apelor române. Da. Din păcate n-am mai apucat să discutăm de preț pentru că s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Acest eșec al statului român, dacă mă întrebați pe mine, prin care instituțiile statului nu au colaborat, prin care instituțiile statului nu au discutat, s-au făcut foarte multe greșeli, unele destul de grave și, într-adevăr, nici Hidroprahova în situația de față nu are nicio vină, pentru că, deși și Hidro putea să anunțe, și Hidro putea cumva să comunice pe diverse spețe în situația în care livrarea apei nu a fost. Că pur și simplu vedeți că nu vă mai livrăm apă. Ceea ce este foarte grav. Da. În opinia mea este foarte grav și această companie, Sistem Zonal și Apele Române și toți cei care au fost implicați în provocarea acestei crize, sper eu că această criză a fost provocată doar din prostie și din indolență și din neglijență și nu din reavoință, nu să creezi o criză, să sufere niște cetățeni ca să provoci un scandal pe care să-l exploatezi politic. Sper să fie doar prostie și neglijență și sunt convins că Diana o să ia măsurile necesare. Poate Diana că și fiind Diana fiind doamna ministru al da. mediului. Sper eu că va lua măsurile necesare cât mai curând și cineva trebuie să plătească. Domnule senator, am avut această criză. Haideți să spunem, am depășit-o. Deja prahovenii primesc apă potabilă la robinete, localitățile afectate. Da, știți ce mi se pare mie cel mai rău lucru din această criză? Faptul că după această criză nu s-a rezolvat nimic. Adică această criză a început în momentul în care a fost scăzut nivelul apei la baraj pentru a se efectua niște lucrări. A venit criza, oamenii au rămas fără apă, 100.000 de oameni au primit apă cu buletinul, dar lucrările nu s-au făcut. Deci e posibil să fie nevoie la un moment dat să se mai traverseze o astfel de criză. Fostul director de acum de la Apele Române spune așa: domne, trebuie intervenit, în continuare trebuie intervenit pentru că n-am făcut nimic și cu cât prelungim termenul de intervenție, cu atât riscul să trecem printr-o asemenea criză crește. Și vorbea ceva de 50% risc. Adică e îngrozitor. Niște oameni au suferit și până la urmă au suferit din, cum ați zis dumneavoastră, din greșeală, dar au suferit degeaba. Da, eu am fost crescut în multinaționale și eu văd lucrul ăsta ca pe un proiect. Înțeleg. Barajul Paltinu avea nevoie să micșorezi debitul, volumul, ca să faci niște lucrări. Ca să faci lucrul ăsta, era obligația Apele Române să informeze în aval toate instituțiile, absolut toate instituțiile, companiile care ar fi putut fi impactate, să discute și să-și creeze un plan astfel încât să-și creeze rezerve de apă, să fie un mitigate risk, cum îi spuneam noi în multinaționale, să elimini orice risc, astfel încât situații de genul ăsta să nu se întâmple. Nu poți să te apuci să faci o lucrare de anvergura asta, să golești un baraj de mărimea barajului de la Paltinu și să mimezi că comunici. Că nu anunțe SZ-ul, sau poate că a fost anunțat și ei la rândul lor n-au luat. Adică cumva cel care face lucrarea din cel mai de sus trebuie să se asigure în aval că toate lucrurile sunt în regulă, iar în momentul în care este fer convins că toți sunt informați și toți știu ce au de făcut și au plan de rezervă pentru orice situație care ar putea apărea, atunci încep lucrarea.
Așa văd eu, așa trebuia să se întâmple. Din păcate, fiecare funcționarii noștri, o mare parte din ei sunt pe acolo, cum au ajuns cei din SZ, care nu au nicio treabă cu un hairstylist, un psiholog, nu știu, oameni care nu au ce să caute acolo, care evident dacă nu sunt de meserie și nu înțeleg pentru ce sunt acolo și ce au de făcut, nu fac lucrurile pe care trebuie să le facă și ajungem în situații de genul ăsta. Tocmai de aceea trebuie, nu știu cum o să facem, trebuie cumva să profesionalizăm toate companiile și toate instituțiile statului, astfel încât cei care sunt acolo să știe ce au de făcut. Am vorbit foarte mult și așa și trebuia făcut, domnule senator. Am vorbit despre cei 100.000 de prahoveni afectați de această criză. Și evident cetățenii pe primul loc. Absolut înfiorătoare imaginile cu oamenii stând cu buletinul în mână să primească. Nici nu vreau să închipui prin ce au trecut. Da, absolut înfiorător. Știți că anul ăsta foloseam într-o anumită perioadă anului, am folosit foarte des sintagma ne-a trecut glonțul pe la ureche, sau anul trecut, sau, mă rog, în istoria noastră recentă. Dar și acum ne-a trecut glonțul pe la ureche, pentru că vorbim despre centrala electrică de la Brazi, care produce 10% din energia națională, vorbim despre riscul care a fost destul de mare să se oprească rafineria Brazi, care produce 35% din combustibilul la nivel național. Dacă punem la socoteală că Lukoil este oprit și Lukoil produce cam 20%, putem la un moment dat, Doamne ferește, ajungeam în situația în care mai mult de jumătate din combustibil adică nu a trecut cumva glonțul pe la ureche și lucrurile au rămas doar în cârca celor 100.000 de oameni care au trăit o viață de calvar. Sunt de acord. Ca să nu mai zic, nu știu, o brutărie din Câmpina. Un om care avea o brutărie, vindea în cartier pâine, oamenii veneau, cumpărau pâine proaspătă, bună, salut nea Basile, să trăiască domn brutar, câte astăzi ca de obicei. Și odată nu mai are apă să producă pâine. Oamenii sigur că și-au luat din alte zone, de la supermarket și-au luat pâinea, dar brutarul ăla ce face? Și multe alte afaceri. Eu am dat exemplul ăsta. Înțeleg exact ce spuneți și eu sunt de principiu că într-un stat de drept, instituțiile sunt plătite de către cetățeni ca acele instituții să aibă grijă de cetățeni și astfel de cazuri să nu se întâmple. Să existe întotdeauna planuri pentru un cutremur. Ce trebuie să facă instituțiile statului în caz de cutremur? Instituțiile statului trebuie să aibă planuri ce se întâmplă dacă rămân fără electricitate. Care sunt planurile de rezervă? Ce se întâmplă dacă rămân fără apă? Un inamic otrăvește apa din barajul Paltin, ce face? Exact. Unde avem rezervele de apă? Adică cumva ce s-a întâmplat la Paltin nu s-a întâmplat în spitale unde ne-au murit copii, arși, incendii. Văd, repet și îmi asum ce spun, un eșec al statului român de a-și apăra cetățenii, pentru că ăsta este rolul noi, de aceea plătim taxe și impozite, de aceea ca să avem justiție, vedem ce s-a întâmplat, ca să avem o justiție corectă și să știm că atunci când ajungem într-o instanță vom fi apărați și acea instanță să se poarte corect cu noi. Plătim taxe și impozite ca să știm, dacă, Doamne ferește, o să fie un cutremur și se întâmplă, instituțiile statului se vor mobiliza și mă va scoate de sub dărâmături și o să reușească să facă. Și să am și încredere. Și să am și încredere, exact. Deci cumva trebuie să facem funcționale instituțiile, toate, nu doar SZ, nu doar la apărare române, nu doar, toate instituțiile, pentru că din păcate o să vedem, ori de câte ori o să apară un caz de genul ăsta, că alte instituții, poate că atunci nu o să mai fie vorba despre SZ, o să fie vorba despre altceva de care acum nu știm, unde se vor întâmpla aceleași lucruri. Cât timp nu începem să profesionalizăm instituțiile, cât timp nu reușim să depolitizăm și să scoatem aceste sinecuri, azi le spune, sinecuri, timp de 30 de ani, instituțiile statului sunt oameni foarte buni și profesioniști peste tot, fără de care statul român nu ar funcționa, mereu o spun. Dar din păcate sunt destul de puțini și destul de marginalizați.
Sunt oamenii care s-au săturat. Cei care în fața au au venit rămas pe linie de partid. pe linie de partid, sinecuri, care nu știu ce sunt acolo, care de obicei sunt șefi și care folosesc diverse lucruri, așa cum se foloseau în justiție și am văzut reportajul Recorder. Cam așa, cam același lucru se întâmplă și prin alte instituții. Și au fost, vorbeam înaintea emisiunii, că apar frustrări și că de multe ori spunem, băi, suntem un stat pierdut și nu avem ce să facem. Eu zic că nu este așa. Dar cum ieșim, domnule senator, din această situație? Prin voință și prin a încerca să formăm acea masă critică de oameni care vor reformă, care vor să schimbe statul român și care vor să se implice în așa ceva, doar atunci, pentru că, exact, iar revin la reportajul Recorder, un șef putea să închidă gura unui om, unui judecător, unor 10, dar nu poți să închizi gura tuturor. Cam așa este, așa văd și în politică. Trebuie să formăm acea masă critică de oameni de bună credință, care vor să facă lucruri, să-i aducem, să reușim să-i aducem în politică, știind că politica este murdară, că etc., etc., și să începem să facem schimbări, pentru că omul simțește locul. Pune un om bun. Dacă un om extraordinar, dedicat, se afla la apele române, Aba Buzău, și începea să facă, așa cum v-am spus eu, lucrare la Paltin, în care să informeze, să-și creeze planuri de backup, etc., nu aveam ce să discutăm astăzi despre apă. Da. Cam asta trebuie să întâmple. Oameni buni puși în locul în care merită. Domnule senator, a spus că prin voință, că și voința ar fi unul din componentele care ne-ar putea scoate din situația actuală. Bun. Eu vă dau un exemplu în care o să pun pe masa discuției noastre inclusiv voința. Alegerea primarilor în 2 tururi. Toate partidele, cred că fără excepție, la nivel declarativ, pe cum, domne, dar nu vrem noi alegerea primarilor în 2 tururi? Nu mai știu cine a băgat alegerea din primul tur. Nu mi-aduc aminte. Inițiativa cărui partid, foarte posibil. Da, acum toate partidele luate pe rând. Nu. Declarativ, ungurii sunt total împotrivă, PSD împotrivă și declarativ și faptic, PNL împotrivă și declarativ și faptic, doar USR și probabil parte din suveraniști, doar noi avem deja 2 legi depuse în Parlament și blocate la Camera Deputaților. Dacă ar exista voință politică din partea PSD-PNL, săptămâna viitoare scoatem legea și până la final de an avem primar în 2 tururi. Nou primar al Bucureștiului. E important în PNL că este primarul București. A vorbit despre asta. Domnul Bolojan a vorbit despre asta. Președintele Partidului Național Liberal. Ciolacu a spus la un moment dat fapte, vorbe, nu fapte. Hai să trecem la vorbe, nu la fapte. Nu. Dacă declară că ei vor să treacă la fapte. Avem o lege trecută de Senat, se află la Camera Deputaților. Până la final de an o avem un monitor oficial. Într-adevăr, primar într-un singur tur nu este o alegere democratică, în opinia mea. Nu există așa ceva, nu știu dacă mai sunt 3 state în Uniunea Europeană în care își aleg primari într-un singur tur. În care, dacă ai o prezență mică la vot, poți să ieși primar. Acum la alegerile acestea parțiale. Exact. Nu este democratic. Ei se tem. Primarii în 2 tururi, primarii, știm cu toții ce se întâmplă în primăriile comunelor. Primarii își fac o masă de oameni, angajații primăriei, grupuri de interese, consilieri, etc. Și și-au securizat să fii primar până la dezbătrânețe cu acea masă de oameni nereprezentativă în comună. Cu 30-35%, pentru că următorul ar avea, 28%. În momentul în care vor exista 2 tururi, atunci o să existe o competiție electorală reală, în care majoritatea cetățenilor să-și o exprime în al 2-lea tur. Din păcate, sunt sceptic că o să treacă o asemenea lege, pentru că cel mai probabil jumătate din primarii din țară nu vor mai câștiga un alt mandat. Bine, mă gândeam că noi facem administrație pentru populație, nu pentru primari în funcție, dar iată să vede treaba că dorințele dumnealor sunt mai puternice și planurile de viitor ale actualilor primari și foști primari și actuali sunt ceva mai importante.
Domnule senator, ați invocat pe parcursul discuției noastre, ați tot adus vorba de reportajul Recorder legat de justiție, a făcut furori, au ieșit și oameni în stradă în București. Haideți să vorbim un pic pe acest subiect. Justiția. Justiția o simțim cu toții în ultimii ani și ceea ce a scos la iveală reportajul Recorder a fost să aflăm niște detalii pentru niște lucruri pe care noi le știam deja. Adică faptul că rând pe rând dosare grele s-au finalizat cu prescripție, dosare grele, oameni din dosare grele au fost achitați. Exact cum spunea în reportaj, statistic nu poți să ai un procent de dosare terminate cu condamnare și dintr-o dată să dispară toate, să devină la zero. Noi știam lucrurile astea, pentru că le trăiam, toți le simțeam, toți cetățenii, doar că nu știam detaliile, nu știam cum reușesc cei care până la urmă au corupt justiția, că cei de acolo, magistrații care dau sentințe de genul ăsta, sunt convinși într-un fel. Da. Trăim într-o lume reală și ne închipuim că nimeni nu vrea să-și pună în joc cariera doar ca să scape pe puiul Popoviciu sau pe alt mare corupt care impresionat fiind de personalitatea exact. respectivului. Adică cumva și în opinia mea președintele țării Nicu Șordan a spus cam ce trebuia să spună un președinte, dar eu îmi doresc mai mult de atât. Pentru că lucrurile care s-au spus în acel reportaj sunt foarte grave. Am văzut conferința de presă de astăzi și în care încerca să denigreze pe cei care au avut curaj să spună: pe mine nu mă interesează, poate că au dreptate, acei oameni sunt de cea mai joasă speță și sunt niște... Nu mă interesează, pe mine mă interesează faptele. În opinia mea, doamna Savonea, Curtea de Apel trebuia să vină să combată faptele, să spună: nu este adevărat că am mutat judecătorul din complet ca să prescrie fapta, nu este și să aduc argumente în sensul ăsta, nu că cei care au spus se fac vinovați de ceva, nu mă interesează dacă este adevărat sau nu este adevărat. Pe mine persoanele lor mă interesează mai puțin, pe mine mă interesează faptele. Faptele pe care nu le putem contesta, pentru că sunt rezultate, sunt statistici. Și cumva, dacă nu reușesc să curețe ei singuri, trebuie cumva la nivel politic și dacă nu se poate la nivel politic, la nivel civic, știm foarte bine că Ordonanța 13 a scos în stradă milioane de oameni. Puțin mai trebuie, pentru că justiția ne afectează pe toți. Justiția afectează statul de drept. Și dacă nu avem stat de drept, atunci mergem într-o direcție greșită. Și dacă ei nu reușesc și în opinia mea, ei trebuie să fie cei care politicul să nu aibă în niciun fel interferență în justiție. Am văzut foarte clar, politicul a ajutat prin acea lege, în reportaj am aflat, prin care CSM-ul validează acei procurori care probabil o să-i ancheteze vreodată. Este aberant, este un conflict, nu există în lumea asta așa ceva. Adică trebuie cumva să separăm puterile în stat, să fim fiecare parte din justiție să funcționeze independent, astfel încât să creăm acel sistem pe care îl putem copia, slavă Domnului, din state civilizate, cu un stat de drept foarte bine pus la punct. Domnule senator, la educație, de fiecare dată când vine un ministru nou, își începe propria reformă, ceea ce a zăpăcit total elevii și sistemul de învățământ. Lucrurile sunt clare. Spre deosebire de educație, la justiție, când vine un ministru nou, promite așa cu jumătate, chiar cu un sfert de gură, ceva reforme și cam asta a fost. Nici măcar nu face primul pas pentru a reforma. Am avut miniștri ai justiției, unii oameni foarte capabili. Domnul Cristian Diaconescu, sunt foarte mulți români care au o părere foarte bună despre dumnealui. A fost ministru al justiției. Nici dumnealui nu a reușit să împingă lucrurile, să le ducă pe un drum bun. Au fost și alți miniștri ai justiției. Credeți că apucăm noi să vedem o justiție pusă la punct, care să nu fie, în care românii să aibă încredere?
Nu știu, cred că, eu sper că o să fie și acel ministru. Și am urmărit foarte clar, noi știm cum a funcționat justiția în România în perioada post-decembristă. A fost perioada de haos în care se dădeau sentințe în birou, în care justiția era acaparată la nivel macro de către un partid, nu-i dau numele că știm. După aceea a fost perioada în care Băsescu a încercat cumva, înființând acel DNA cu Laura Codruța Kövesi și cu Macovei, a înființat o instituție care a început să funcționeze, adică cumva toți am simțit că justiția începe să funcționeze corect și evident că îți dai seama că funcționează corect în momentul în care știi că suntem un stat în care corupția este la un nivel destul de alarmant și totuși se termină cu măcar niște rezultate finale, îți dai seama că lucrurile încep să meargă. A fost perioada dinaintea DNA, perioada DNA-ului în care lucrurile au mers și acum, în ultimii ani, am simțit iar că politicul a acaparat justiția. Și, într-adevăr, politicul poate să acapareze justiția pentru că în Parlament se fac legile. Justiția funcționează în contextul legilor pe care Parlamentul le votează. Dacă Parlamentul face legi strâmbe și Parlamentul dă voie corupție în justiție, acest lucru se va întâmpla. Dacă Parlamentul este de bună credință și o să creeze acel cadru legislativ în care justiția să funcționeze pe baze echitabile și corecte, așa se va întâmpla. Din păcate, justiția nu este zona mea de activitate, nu am fost foarte aplecat către și legea... Cel puțin ca cetățean ați urmărit. Ca cetățean am urmărit, dar am aflat, probabil că și eu am votat sau nu am votat legea, nu mai țin minte, despre care se spunea în reportajul Recorder, în care CSM putea să-și aleagă procurorii care la un moment dat îi pot ancheta și pe ei. Dacă aș fi știut în detaliu, nu aș fi votat în veci așa ceva și poate că nici n-am votat, nu știu exact, trebuie să verific că în mandatul trecut s-a întâmplat. Voiam să vă întreb, domnule senator, dacă din ceea ce simțiți dumneavoastră în coaliția de guvernământ ar exista acea voință de a schimba lucrurile în justiție, dar cred că ar fi o întrebare inutilă, că în coaliția de guvernământ lucrurile nu merg. Este o întrebare retorică, știți foarte bine cum funcționează această coaliție. S-au ascuțit săbile și cuțitele mai mult decât trebuia. Nu știu cum se va finaliza. Cei din PSD vor ca USR să plece. Din păcate USR nu o să plece. Am plecat odată și am demonstrat că am greșit. Dacă ei nu ne vor, să ne dea jos. Sunt liberi, dacă cetățenii i-au votat ca să guverneze cu aur, foarte bine să o facă. PSD, pe lângă faptul că își dorește ca USR să iasă de la guvernare, PSD anunță aproape la 2 zile că, domnule, ne gândim foarte serios să plecăm din coaliție. În politică trebuie să ai stomac tare. Ai de-a face cu foarte multă ipocrizie și uneori dusă la extrem. Adică nu poți să vii să spui acum să fii contra reformelor care ar aduce un bine economiei viitoare și vorbim și de justiție, vorbim de tot, știind că tot PSD a creat această situație. Adică guvernul Ciolacu a fost un dezastru de guvern, adică au mărit, eu nu spun că pensionarii nu trebuia să aibă pensii mai mari, dar nu poți să mărești 40% pensiile știind că nu ai de unde să le dai și lăsând generații întregi în datorii și au fost multe să muți fondul de rezervă, să muți bugetul țării în fondul de rezervă ca să fie la dispoziția primului ministru să împartă bani, adică a fost un dezmăț, un jaf, haideți să spunem, un jaf. Jaf făcut de PSD și să vii tu acum PSD și să spui că nu, că noi facem, că nu e adevărat, nu se poate. Bă, fiți măcar solidari. Am ajuns într-un punct că au și ei oameni foarte deștepți, adică nu-i suspectezi de prostie, îi suspectezi de șmecherie. De asta da, dar de prostie nu, că știu foarte bine ce se întâmplă, doar că știu să facă politică, știu să manipuleze și... Ca cetățeani care sunt absolut în mod direct afectat de măsurile luate de guvernul Bolojan, premierul spune, domne, am preluat economia în acest punct, trebuie să ajungem
în altă zonă mai sigură, mai dinamică a economiei, dar uite, trebuie să facem niște sacrificii. Ok, da, eu nu vreau să simt că le fac degeaba. Eu personal nu am fost beneficiar al măsurilor luate de guvernul Ciolacu. Nu am avut cum să beneficiez. Am nevoie de un responsabil. Am nevoie să văd că într-adevăr s-a greșit undeva și ca cel care a greșit să plătească într-un fel. Nu mă duc cu gândul la o zonă penală, dar la o zonă politică, pentru că l-ați pomenit pe domnul Ciolacu, fostul premier, cel acuzat de foarte multă lume că a luat niște măsuri care au dus economia în această zonă. Dumnealui spune că nu e așa, habar nu am. Dar dacă este așa, să plătească din punct de vedere politic. Ori domnul Ciolacu tocmai ce a câștigat alegerile de președinte de Consiliul Județean la Buzău. Măcar politic să plătească cineva. Dom'le, ai făcut niște prostii, nu știu, premier, ministru al habar n-am, secretar de stat, subsecretar de stat, cineva. Dom'le, nu mai ce căuta. Te dăm afară din partid și nu mai ce căuta în politică. Aici nu sunt de acord, aici nu sunt de acord, pentru că asta înseamnă democrația. Oamenii pot sancționa oamenii politici prin vot. Doar odată la 4 ani? Doar odată la 4 ani. Din păcate știm foarte bine că au fost votați oameni politici din pușcării. Da, până la urmă asta înseamnă democrația. Dacă cetățenii din Buzău consideră că domnul Ciolacu va fi un președinte bun... Tot respectul pentru votul dumnealor. Sunt de acord cu asta. Mie mi se pare, dacă un om este responsabil pentru o asemenea situație la nivel național, n-ar mai trebui lăsat să candideze de propriul partid? Nu de cetățeni sau da, justiție sau asta așa. sunt de acord. Partidul să spună, doamne, uite, toată lumea te arată cu degetul. Am găsit alt candidat acolo. Cu asta sunt de acord, doar că nu putem noi să facem politica partidelor. Adică, spre deosebire, înainte de domnul Ciolacu, în aceeași veche coaliție de guvernământ, a fost domnul general Ciucă. Nici dumnealui nu a rupt norii cu guvernarea, cu rezultate economice, cu așa. Dar măcar când a văzut că a pierdut alegerile prezidențiale după ce și-a vândut cartea într-un tiraj senzațional, fără măcar să o tipărească, dar măcar la un moment dat s-a retras. Domnul Preda, eu am mai spus-o și înainte. Eu prefer o țară în care să trăiesc chiar cu un premier Ciolacu, decât într-o țară cu un Putin președinte sau ceva de genul. Adică asta înseamnă democrația. Da. Că sunt oameni buni, oameni răi, oameni șmecheri, oameni mai puțin șmecheri, dar care sunt democratic, prin vot, fără hoție, ne duce în crucea dacă facem alegeri proaste. Dar asta, în opinia mea, trebuie să apărăm democrația cu toate minusurile pe care le are. Fără discuție. Că la un moment dat vom fi inspirați și ne vom alege numai oameni deștepți, care sunt de bună credință și care vor face lucruri. Trebuie să ne dați acești oameni, dumneavoastră, cei implicați în politică și cu funcții în partide, trebuie să ne dați acești oameni. Să-i puneți pe liste și noi să ne facem treaba. Cel puțin noi, ca și partid, cu toate greșelile pe care sunt convins că le facem și care sunt omenești, chiar încercăm să punem cei mai buni oameni și dincolo de orice discuție, eu fiind în interior știu că avem foarte mulți oameni buni, foarte mulți oameni de bună credință, care incoruptibili și care sunt dispuși să facă sacrificii și să muncească pentru binele comun. Acum, asta e credința mea, de aceea și sunt în partidul ăsta. Am văzut oameni similari și în alte partide, dar din ce am văzut în ultimii ani, acei oameni nu prea au loc să iasă în prima linie. Sunt de obicei în eșalonul 2-3. Da. Dacă nu spuneați pe asta cu eșalonul 2-3, voiam să vă mulțumesc că terminăm emisiunea pe un ton totuși optimist, dar iată că din păcate... Eu sunt convins că toate partidele, la un moment dat, în funcție de leadership, poate să-și găsească resursele să se reformeze. Așa cum guvernul Bolojan și-a asumat ceva greu, o reformă a statului român, cu toate greutățile pe care le întâmpină din partea unor colegi de coaliție, cam așa pot să facă și partidele. Dacă își doresc cu adevărat... Voință, că tot vorbeam de voință. Voință, exact. Dacă există voință și există o masă critică în PSD în care acei oameni buni din eșalonul 2-3 să iasă în față, putem avea și un PSD de bună credință, dar mă îndoiesc că atâta timp, dacă nu au reușit, că vor reuși acum. Vă mulțumesc, domnule senator, pentru această discuție. Și eu vă mulțumesc. Cu drag
vin ori de câte ori mă o să mă invitați. Mulțumesc și să știți că o să primiți invitații de la noi. Mulțumesc! Sigur că da, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ne-ați urmărit. Până când ne vom revedea, toate cele bune!